Astăzi vom încerca un pescuit la feeder pe Bega. Am și bățul de spinning la mine. Vom arunca și de câteva ori la spinning. Ne relaxăm și ascultăm natura. Totul este pregătit. Hamacul, bățul de spinning și ne relaxăm puțin. De ce nu? Sandwich ardelenesc. Slană la foc, ceapă, brânză și roșii. Hehe, asta da șmecherie. Uite-l cât de frumos. Uite-l cât de frumos. Ăsta, da. Doamne, cât de frumos. Ia uite. Ce clian ai luat. Ia uite. Frumos, mare. Cred că putem să-l și măsurăm pe ăsta. Nu! Ușor, mă, puiule, ușor. Ușor, bătrânule. Doamne, cât de frumos. Uite-l ce frumos a venit la tati. Ia, cât e, bă, băiatul, îi pun la cot. Ei, destul de mare. Fugi, bătrânule. Fugi, bătrânule. Ha, de capul meu. Ui! Ha, ha. Am pus un băț la un peștișor. Destul de mare peștișorul și top! A venit. Frumușica. Ha, ha. Are cam un 40 și asta. E binevenită la peștișor. Ha! După record la avat, intră și o știucă la peștișor.